Bună tuturor! Am aici pachetul de cărți de tarot și aș dori să vă citesc niște mesaje pentru voi. Ok, și se pare că primele mesaje au și venit deja. Speranțele voastre, visurile dumneavoastră vor deveni realitate. Trebuie să aveți credință pentru că oportunitățile vin. Asta este luna. Steaua, pardon, nu luna. Așa. Folosindu-vă inteligența, totul va fi fructuos. 10 de monede, numai de bine. Adică veți culege ceea ce ați semănat, ceva de genul. Este aceasta. Iar aceasta este, însă mai aveți de muncă. Mai aveți de muncă prin propria voastră muncă, cu mânuța voastră, muncă fizică, în principiu. Și ca să creați asta, vă trebuie și creativitatea voastră. Mai aveți de muncit, poate să fie, cum scrie aici, educație, perseverență, trebuie să fiți în continuare atenți, sunteți talentați și veți deprinde skill-urile necesare pentru mai departe. Astea sunt mesajele voastre pentru astăzi. Deci, principiul e de bine. Să zicem că este sâmbătă, duminică și luni. Dar pentru voi poate să fie cum simțiți. Atât. Weekend plăcut!